Și acum am să vă recit o poezie din cartea Testament pentru Cer. Nu știu, eu am dat sorei Estera mai multe exemplare în numele Domnului. Aceasta am să o las pentru Biserica Limanuri Bune. Viața e o luptă. Viața ta e o luptă. Deci fii biruitor. Numai lângă Iisus ești triumfător. De aceea tu zilnic mulțumește că Domnul Iisus pe tine te iubește. O luptă e viața și singur nu poți câștiga. M-am învățat de mic copil să lupt cu lumea, dar am pierdut atâtea și lumea a învins. Apoi am învățat că numai lângă tine, iubit și drag Iisus, se poate învinge lumea, căci Tu ești calea, adevărul și viața. Răsărit au crinii de-a umplut pământul, mirosul divin în miresmata sufletul, splendoarea cerului ca oamenii să guste ce frumusețe-i dincolo de moarte. Tânjește inima de dragul tău, Iisus. Privesc cerul și aștept să vii, cum ai promis. Amin. Căci tu deschizi împărăția spre veșnicie, unde cresc crinii zeci de mii și mii de mii. Vei reveni când numai Tatăl știe să le iei, Iisuse, în sfânta împărăție. La ceasul vremii, ales de Dumnezeu, și noi vom locui în cerul Său. Un tată în cer să ai, ce minunat! Și frate pe Iisus ce te-a răscumpărat și o arfună în mână Duhul Sfânt. Sunt încercare, sunt zile de încercare pe pământ, când te simți dărâmat și înfrânt. Inima mea doare uneori și plâng, săgeți otrăvite în mine se înfiu. Mă mistuie focul și cer ajutor. Mă ridică o mână de Tată iubitor. Legământ eu am făcut cu tine, că viața mea îți aparține. Tu, Tată scump și minunat, pe mine niciodată nu m-ai lăsat. Niciodată tu nu m-ai părăsit, chiar și atunci când eu am greșit și de pe calea ta am rătăcit. Mă iartă azi, te rog frumos, că mă căiesc și-s păcătos. Mă iartă pentru tot ce am greșit. Amin. Mă sigilează astfel prin Duhul Sfânt. Păstrează-mă să fiu un crin curat, parfumat de cuvânt adevărat. Inundă-mi inima cu bucuria ta și bucuria mea să fie spre slava ta. Amin. De cinste și mărire a numelui tău, de glorie și slavă, mărit Dumnezeu. Amin. Amin.